Ceau, sunt Marlen, fata Oanei de la Săvări Urbane, iar astăzi venim către dumneavoastră cu o rețetă simplă de zacuscă cu ciuperci. O variantă de zacuscă foarte interesantă, foarte mișto, o tocană de legume, care apoi este pus la borcan și este ceva super de avut în mijlocul iernii. O vom face printr-o metodă mai specială un pic, mai exact vom începe prin a lucra cu toate ingredientele în bucăți mai mari, ca apoi la final să le măcinăm și să le punem la borcan. Așa că dacă sunteți curioși să vedeți cum puteți face și dumneavoastră această zacuscă cu ciuperci sau poate chiar puteți considera și un sos de paste minunat, haideți să vedem de ce avem nevoie pentru această zacuscă de ciuperci. Sau paprikaș de ciuperci, cum o numesc eu, că e creația mea. Asta e o zacuscă pe gustul meu. Eu am creat-o cu câțiva ani și a avut un succes fantastic. Ce avem nevoie de ciuperci? Avem aici cam 2 kg, avem ciuperci champignon, albe sau maro. Brune, da? Brune, așa scuzați. Pleurotus, gălbiori și hribi. Puteți să alegeți și alte tipuri. Și acolo nu-s chiar toate, adică îți 2 kg ne trebuie la rețetă, acolo încă put 1,5 kg în platou, mai avem în spate. Să vedeți cât înseamnă 2 kg de ciuperci, mult. Am aici ardei și gogoșari copți, care după ce curățăm rămâne cam cu 500 de grame, Da? 200 ml de ulei, 2 cepe mari, faine, Jumătate de kg în total, jumătate de kilogram, boabe de piper, 2 lingurițe, 2 lingurițe, o căpățână de usturoi, sare și cam 4 lingurițe. 4 lingurițe cu vârf. Cu vârf, da, de boia faină. Paprika. Paprika. Vezi? Și ce lipsește? Dafinul. Dafinul, Pentru că da. eu oricum nu sunt fan dafin. Deci la zacusca clasică accept dafinul, la etnie de fasole accept dafinul, aici nu. Atunci o facem pe sistem paprikaș cu ceapă, cu usturoi, cu paprika. Așa m-am gândit eu să fie. Și ce mai Și ai acolo? un Pasata. litru de pasata. Vă lăsăm link în descriere dacă doriți să o faceți dumneavoastră. Exact. Suc cu gros de roșii. Da. 1 litru. Haideți să ne apucăm de pregătit ingredientele și de făcut zacusca de ciuperci. Vom pune uleiul la încins, în cratiță. Largă, de 40 de centimetri. De ce? Ca să vaporizeze rapid. Totul să scadă repede. Nu faceți în oală, în cratiță, altă. în altă sau Nu. oală sau așa. Deci tăiem totul în bucăți mari. Pentru că vom mărunți totul la final. Un experiment nou făcut de mine, să facem o zacuscă cu bucăți mari Da. de legume. De ce? Că e foarte ușor de fiert și de supravegheat, pentru că nu face efectul ăla de lavă, nu stropește. Nu face zacusca. Și o să o dăm prin mașină de tocat la final. Și o sterilizăm în borcane. Nu, hai să vedem. Dai drumul la ceapă. Și acum i-aș pune și 2 lingurițe de sare. În total o să folosim vreo 3 jumate, dar 2 le punem sigur acum. Așa. Și asta e singura etapă în care o să folosim și un capac. Cât lăsăm ceapa? Vreo 7 minute să se Da. călească la modul să devină sticloasă. Timp în care ne ocupăm de restul ingredientelor. Bun. Mersi. Șezăm capacul și continuăm. Ce am decis cu ardei? Ardei copți, Îi lăsăm în bucăți mari, Da, și facem pușii. fâșii, dar maxim în 2, nu mai mult. Așa. Așa o să-i punem. Deci Rupe din pe mână. toți, cum îi găsești pe acolo, îi rupi. Trebuie așa mai mari. Ăla îl rupi în 3-4. Coată în 2. Efectiv, cea mai enervantă parte la zacuscă e faza aia că totul e măcinat, totul e ca o cremă și în momentul în care începe să fiarbă împroașcă în toate direcțiile, ca un vulcan, erupe cu lavă fierbinte. Și atunci dacă o facem tip tocăniță, ca asta o să facem acum, un paprikaș care fac toate, o tocăniță de ciuperci cu ceapă, usturoi și paprika Da. și lăsăm totul mare, bucăți mari. N-ai să dăm ciupercile, Ciupercile în alea jumătăți. în 2, maximum în 2, nici nu trebuie mai mult. Dă-i și taie în 2. Hai că te ajut din coace cu restul. Să ți le fac. Iar la pleurotus poți să lucrezi cu mâna să-i rupi în fâșii. Da. Care ciuperci nici nu le mai tai. Așa, poți să le lași întregi. Ele vor scădea enorm, că tu știi că nu rămâi cu nimic din ciuperci după gătire. Da, ciupercile astea le luăm și le rupem în fâșii. Foarte ușor să lucreze. Tot încă o dată așa.
Nici nu trebuie în așa de mult, e bine. Da. Se fac oricum, scad. Evantai. Da, ce faine. Sunt foarte elegante, ca și formă. Și așa procedăm cu... Și acum ce e de zis? Că primele la gătit o să intre astea proaspete, șampinion și pleurotus, pentru că hribii și gălbiori au fost preopăriți, blanșați, înainte de a fi congelați, că se vede că au fost congelați de mine. Eu tot cumpăr din piață, când găsesc, iau cu jumătate de kil, fac o tocăniță de poftă și pe urmă bag la congelator să am și iarna diferite pachetele. Vă las link cu conservarea ciupercilor. Puteți să-i conservați și în hribii și gălbiorii și în saramură simplă la borcan sau la congelator, dar nu se pun cruzi, aia că trebuie blanșați. Și atunci iau deja un start în trugătire. Și de-aia punem mai târziu un pic. Începem cu ciupercile crude și peste vreo 20 de minute să intre și ei. Cu ea nu mai facem chiar nimica, că-s mici, nu mai trebuie nici tăiați, nici o să se macine la sfârșit. Tăiem și usturoiul așa în câteva feliuțe. Va fi macinat și el Da. ulterior. Astea mici putem face numai în două. Da, sigur. Poți să-l zdrobești cu latul cuțitului, dacă vrei, cum fac șefii. Ia-l și zdrobește-l. Așa, pe fiecare și îl mai tai de 2 ori. Ia câte 2, 3 și tot așa. Ca să-și elibereze cât mai mult aromă, știi? Na, și mai ai 2 câței acolo ascunși după piper. Și pe aia zdrobim și îi punem chiar acum peste ceapa prălită. Da. Mai dăm și ăștia. Mai dă-le un pic. Și așa cu cuțitul în Așa. sus și în jos. E foarte bine, nu contează dimensiunile pentru că am zis că măcinăm la sfârșit. No, hai să vedem ce se întâmplă în cratița. Se face foarte fain aici. Amestecăm un pic și adăugăm usturoiul. Amestecăm și pe el aici 1 minut maxim. Iar acum adăugăm și ciupercile proaspete, adică cele champignon și pleurotus. Aruncăm aici, amestecăm și le lăsăm fără capac. Și le lăsăm așa cam vreo 10-15 minute. Nu trebuie amestecat în continuu, dar acum le amestecăm așa un pic la început cât să se combine bine cu ceapa și cu usturoiul. Și le lăsăm să-și vadă de treabă. Au trecut cam 15-20 de minute. Puteți vedea că am lucrat și la foc mare. Ciupercile au și lăsat din apă. Apa s-a dus. Deja miroase foarte fain. Iar acum adăugăm și celelalte ciuperci. Frumos. Amestecăm. Și venim tot acum cu piperul, labele de piper și paprika, care punem 4 lingurițe. 2, 3, 4. Punem pe 5. Așa. Și asta se pune tot cu inima. Și o linguriță în plus de sare. Cam așa. Și amestecăm. Nu lăsăm mai mult de 1 minut tot maglavaisul ăsta, ca să nu se ardă paprika, și venim cu ardei, care punem cu tot cu zeamă, evident. Așa. Și amestecăm. Și lăsăm cam 10 minute la foc mediu. A trecut sfertul de oră
care l-am alocat ciupercilor, iar acum a venit timpul să punem și pasata. Cât avem acolo? 1 litru. 1 litru. 1 litru exact. Acum nu clătim cu apă, că nu vrem să băgăm lichide, ci să scadă. Le curățăm cât putem, Exact. totuși să nu rămână opa așa. Amestecăm și lăsăm să fiarbă vreo 30-40 de minute. 30 ajunge, dar la foc mediu acum. Îi faci așa, mediu spre mic. Nu trebuie amestecat constant, ca la altă zacuscă. O lași, mai vii la 5 minute, mai dai câte o lingură în ea, mai reduci focul. Nici nu să stropească, pentru că ce este încă întreg. Le punem pe... Încerc să găsesc variante comode pentru gospodine, să le țină cât mai puțin în picioare, cât mai puțin lipite de aragaz, știi, să nu trebuiască să stai să tot amesteci. E obositor, poți face altceva în timpul ăsta. Exact. Știi că ai zacusca pe foc, da mă, dar e o tocăniță, nu se lipește, nu stropește, știi? O să văd de altceva, fac niște clătite între timp. Citesc, mă uit la televizor, mă lipnesc. Un timer, mai vin la 10 minute, 5 minute, 10 minute să mai văd ce cu zacusca. Da. Bun, și Revenim. Jumătate de oră. au trecut cele 30 de minute. Iar acum este gata în sensul care nu mai trebuie să stea pe foc. Vom opri, vom lăsa să se răcorească vreo 10 minute, iar apoi vom trece prin mașina de măcinat. Revenim. Zăcusca de ciuperci fierbinte, pe care am luat-o acum câteva minute de pe foc, nu mai clocutită, dar e încă fierbinte. Vom trece acum prin mașina de tocat, echipată cu sită cu găuri mari, ca să rămână totuși niște bucățele, să nu fie chiar pastă. Da, păi nu facem pateu, dar ce bună ai. Așa că haideți să Bucățele de drumul. începem. Îmi face zgomot acum. Am tocat tot ce a fost aici în oală. Acum avem două variante. Ori punem tot ce e aici înapoi în oală și punem la clocotit încă 5 minute, după care punem în borcane și gata. Sau putem de acum să le punem în borcane, iar mai apoi borcanele le vom pune la sterilizat la cuptor la 120 de grade pentru 60 de minute. Mergem pe varianta 2. Da, mergem pe varianta să 2. cu tine în Olanda, ce sigur, e sigur. Da, dar Să țină. ambele variante sunt ok. Am amestecat toată nebunia de mai înainte. Noi am gustat separat un picuț, vedem dacă mai trebuie sare. I-am mai pus, am o linguriță. Dar fiecare pune după gust. Miroase extraordinar. Ahrib, se da. simte. Și poate fi un sos de paste extraordinar. Este o idee foarte bună, mai ales știu că tu ești mare amator de paste și uite, la iarnă îți faci paste și îți desfaci borcan din să-ți pui peste și un pic de parmezan sau pecorino, foi. Și acum hai să băgăm în borcane cu polonicul mic, că am uitat acasă pâinea specială. Da. Borcanele sterilizate de dinainte, vă lăsăm link în descriere cum să faceți asta, și borcanele și capacele. Ca de obicei, avem borcanele puse pe o tavă metalică pentru a prelua șocul termic și vom începe prin a pune câte puțin în fiecare ca să se regleze. Să tempereze sticla. Să se tempereze sticla, așa. Mulțumesc. Am umplut 10 borcane, noi am ales varianta cu umplem acum, punem la cuptor după. Deci nu atât de fierbinte, le putem ține în mână. Da? Și cât de mai rămas? Un polonic de gust. Da, așa cât să punem pipit acum. pe pâine. Te felicit că ai ales iară bine numărul de borcane, că deja facem ghicitori aici, pariuri. Da. După ce le umpleți, eventual bați-le un pic de podul palmei ca să iasă aerul. Da. După care va urma să le închidem și să le dăm la sterilizat la 120 de grade pentru 60 de minute. După care decuplăm cuptorul, Decuplăm nu cuptor deschidem și- ușa, le lăsăm acolo până dimineața sau măcar 6-7 ore până se răcesc încet. De sterilizare la sec. La cuptor. Cred că revenim. Acum le închidem bine
120 de grade, 60 de minute. Revenim. Na, și iată că avem aici borcanele de zacuscă cu ciuperci, care încă în continuare miroase superb în toată bucătăria. În câte vedeți, are și o consistență foarte faină. Evident că este bună și pe pâine, dar eu sunt sigură că va fi bună și ca un sos de paste. Cu brânză, parmezan deasupra, cu orice, superb. Ați văzut și voi că nu a fost atât de complicat de făcut. Gătim totul încă în bucăți mari, iar apoi le trecem prin mașina de măcinat și apoi ajungem aici. Haideți să și vedem cum e. Sos de paste pe pâine, e superb, minunat. Nu uitați să vă abonați, dați un like, un share, să lăsați în comentarii, ne spuneți cum vi s-au părut. Sperăm că v-a plăcut această zacuscă de ciuperci. Să ne revedem cu bine. Ceau!